Astăzi vreau să discutăm despre o tehnică de economisire, mai exact despre plata datoriilor și chiar plata datoriilor anticipată. Dar prima dată să ne limităm la plata datoriilor. De ce cred că această tehnică este o tehnică de economisire? Păi gândește-te că în momentul în care tu nu-ți plătești datoriile, știi ce se întâmplă? Ești penalizat, bineînțeles. Asta înseamnă că o să plătești o taxă de penalizare de fiecare dată când nu-ți plătești datoria. Deci, dacă ți-ai fi plătit-o la timp, n-ai fi plătit acea taxă de penalizare, ceea ce înseamnă economisire. Mai mult de atât, poți să plătești datoriile anticipat și în felul acesta, toată acea dobândă care s-ar fi cumulat în timp și care te-ar fi costat mult mai mult, să rămână în buzunarul tău. Gândește-te, doar un exemplu practic, nu spun cifre exacte, doar ca să înțelegi despre ce e vorba. Gândește că ai un apartament pe care l-ai luat pe 30 de ani cu o dobândă de 5%. Dau un exemplu. Acel apartament, în 30 de ani, să spunem că le-a luat cu 70.000 de euro, în 30 de ani va costa cu 30 de euro mai mult. Sau 35 de euro mai mult, 35.000 de euro mai mult. Asta înseamnă că vei plăti undeva în jur de 100.000, 105.000 de euro. Deci, practic, în 30 de ani s-a acumulat 35.000 de euro în plus. În schimb, dacă l-ai fi plătit în 15 ani, ai fi plătit doar undeva în jur de 15.000 de euro în plus. Înțelegi? Deci, practic, ceilalți 15.000 de euro ți-ar fi rămas în buzunar. În felul ăsta funcționează dobânda și de asta am zis că e foarte important să plătești datoriile anticipat. Sper că lucrurile astea îți sunt de folos și dacă ai datorii, achitele. Treci la treabă și plătește-le.